Salut și bine v-am găsit la acest nou episod de Brawl Stars. Vă rog să dați like și să vă abonați, pentru că în acest super episod o să luăm un brawler pe Surge. Noul brawler Surge. Este cromatic, dar întâi luăm Megabox-ul. Oh, nu pică. Nothing. Măcar am făcut niște puncte și 3, 2, 1, luăm. Haideți. Aveți 3 secunde să dați like și să vă abonați. 3, 2, 1. Uitați cine se învârte. Primul meu cromatic. Șmecher rău de tot. Hai. Hai că l-am eu dacă e. Hai că l-am. Uitați, nouțul Brawl. Este Surge. Genial. Băgăm un match. Hai că dăm un match pe solo dacă e. Hai să vedem brawlerul. Băgăm un match după închidem și episodul. Ca băieții. Și hai să vedem și noi brawlerul. Știu cu ce atacă, știu cum dă tot. Bă, nu, stai că am pierdut controlul. Nu, n-am semnal. Uite, asta e emote-ul. Sau pin, cum vreți să-i ziceți. Băieți. E puțin greu de jucat caracterul. Așa încet, să zic așa. Ok, hai să ne dăm superul. Hai să vedem, să lansăm aici pe cesurile astea, că poate dă damage. Hai să vedem dacă... Eu știu că dădea damage, da. Dă. Și l-am pe Surge. Bun. Șmecher rău de tot. Se pare o carte interesantă, rău. Ok, aș trage la roza. Mas chestia cu asta e că trebuie să te aș cu el de aproape. Cartea asta. Nu. Asta e chestia nașpa cu Surge. Iau locul 2, cred. Oh, am uitat să-mi pun și imaginea cu Surge. Așa, hai că-l bat. L-am bătut! Bine, hai că facem locul 1, dăm win. Yay! Hai că să-l facem maxim tot. Bun, hai că am făcut win. Uitați, acesta este noul brawler Surge. Îl am, este de rank 2, l-am făcut. Și da, să încheiem episodul, că cam asta a fost. Stai că au venit răsplățile, am. Super. Hai că le luăm, că ar fi să fici un brawler din Freebox, dacă este. Bine, mă. Așa. Este ceva nou la Star Shop. Mâine vine skinul pe B. Hai să schimbăm și imaginea. Din Nani Surge. Și cam atât pentru acest episod. Dați like și abonați-vă. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!